am vrut să filmez. Salutare, prieteni, eu sunt Deni și în acest episod vă voi vorbi despre ceea ce resimt eu în urma acestui virus, situația prin care trec, lucrând de acasă, stând acasă și cu ce mă afectează în mod direct chestia asta în ceea ce privește fotografia. Pe scurt, o să mă schimb de haine și o să revin. Gata, m-am schimbat. Hai să vedem despre ce vorbim în acest episod. Deci, hai să începem începutul. Statul acasă. Ce simt eu cu acest stat acasă? Stau în casă cam de circa 3 săptămâni, cred, cam de când am început să lucrăm de acasă. Cei de la agenție au decis să lucrăm cu toții de acasă, astfel încât să evităm transportul în comun și alte medii toxici, să le numesc așa, unde se poate răspândi acest virus. Stând acasă, lucrând de acasă, pe plan personal simt un pic de cumva tensiune, simt un pic presiunea aia, bă, nu ieși din casă cumva și crezi că nebunești stând în casă și încercând să cauți soluții, cum să nu te mai plictisești sau eventual ești în căutarea de lucruri noi, de ce vrei să mai descoperi, ce vrei să mai faci. Cumva la un moment dat, stând toate ore în pat sau stând toate ore în fața calculatorului pe scaun, simți cumva că te doare spatele, simți că ți-amorțește fundul și toate chestiile astea și dorești cumva să ieși sau cel puțin să te dai o fugă până la magazin, să-ți cumperi ceva doar ca să iei o gură de aer și doar ca să faci un pic de mișcare. Eu, fiind obișnuit să merg la sală aproximativ zilnic, chestia asta se resimte la fel, nu mai am aceeași energie pe care o aveam înainte, mă simt un pic mai obosit. Încerc să mai fac exerciții în casă, doar că nu prea funcționează, deoarece ești în casă, faci 2-3 flotări, faci câteva, nu știu, exerciții și după zici, bine, ce drept asta ține de motivație și eu nu prea o mai am în momentul ăsta, stând în casă mereu, nu. Pe plan profesional, simt că am crescut un pic, sunt puțin mai productiv, întrucât sunt doar eu singur, am timpul meu și pot să-l gestionez cum vreau eu pentru alocarea task-urilor, gen dacă am de făcut un vizual pentru nu știu ce campanie, pot să mă focusez doar pe vizualul ăla, pot să mă inspir, pot să ascult ce muzică vreau eu, cât de tare vreau eu, pot să mai fac altceva între timp, pot să mă duc la bucătărie să gust ceva sau ceva de genul, eu am problemă cu mâncarea. Am mai încercat să-mi omor timpul gătind, la fel am mai pierdut câteva 3 ore, altfel a trecut timpul, dar stând în fața calculatorului și căutând să faci doar chestii digitale, cumva simți la un moment dat că te uzești și ai vrea să faci ceva nou, să ieși din casă, să te miști, să faci un pic de mișcare, să interacționez cu cineva, deși în cazul de față e cam greu și e cam recomandat să nu faci asta. În ceea ce privește fotografia, ce pot să zic, anul ăsta aveam planuri mari, aveam de gând să cumpăr un apartament, aveam ceva planuri, dar deja mi s-au anulat 3 nunți și presupun că 2 botezuri, printre care o să mai am și o cununie civilă care va urma pe 1 mai, deci mai mult ca sigur va pica și aia, înseamnă că nu voi mai face bani, nu voi face un profit îndeajuns anul acesta, încât să zic, bă, anul ăsta a fost un an bun. Nu văd ca pe o neapărat problemă, cu toții ne confruntăm cu asta și chiar sunt cumva dintre cazurile fericite unde am un loc de muncă și încă nu am intrat în șomaj tehnic, angajatorul a recurs la o soluție, să zic eu, foarte bună pentru noi angajații, să ne luăm salariile fără a fi ajustate conform situației actuale, scăzând sau primind acel 75% pe care statul ne-l dă sau ceva de genul, din nu știu exact situația. Am încercat să stau cumva departe de tot ce se întâmplă, cumva să nu mă afecteze. Adică nu m-ar afecta în mod direct, doar că simți acea presiune pe care multă lume o are în cazul de față. Mulți care se află în situația asta critică de a rămâne fără locul de muncă, poate mulți au și rămas fără locul de muncă, nu știu, e o situație precară, dar încerc să stau cumva departe, să nu mă influențeze asta în mod direct sau, nu știu, în conștientul meu, să am anumite concepții cum că, bă, vine sfârșitul lumii. Sfârșitul lumii nu vine. Iar chestia asta cu virusul va trece, nu știu cât va dura. Probabil, sau se estimează că undeva în iunie va trece toată treaba asta. Acum, nu știm, poate va dura mai mult, poate va dura mai puțin. Acum nu pot să zic, hai să fim optimiști, să sperăm că, virgulă, chestia asta va trece în timpul cel mai apropiat. Nu știu, poate, oricum, în orice caz, de Paște, sigur nu vom avea situația vindecată sau ceva de genul. Lumea continuă să se îmbolnăvească. Am înțeles asta și uitându-mă la televizor, parcă sau citim pe internet, cum că se vrea a fi controle din ușă în ușă pentru a depista persoanele infectate cu acest virus. Ce pot să zic? Sunt un pic pe gânduri, pentru că în februarie am fost în Veneția și am stat 3 zile, am fost cu prietena mea, a fost o perioadă, nu știu, acolo n-a fost așa de mare panică în momentul ăla. Drept urmare, uitați-mă la televizor panica în care este în Italia, câte persoane mor, câte persoane sunt bolnave. Ceea ce mă consolează pe mine e gândul
care acolo în Veneția am fost doar eu cu prietena mea și nu am interacționat cu absolut nimeni, nicio persoană de acolo, nu am în transportul în comun, nu am stat lângă persoane, n-am avut deloc interacțiune cu nimeni, n-am atins pe nimeni, nu am vorbit cu nimeni, nu am strămutat, nu am tușit, n-am atins bări, chestii, singurul lucru pe care l-am atins a fost aparatul cu care am luat câteva cadre, filmare, urmează să fac și un montaj despre asta, cu asta de fapt. Deci, drept urmare, am fost acolo, dar n-am avut interacțiune cu nicio persoană. Am stat un pic panicați, am luat pastile dacă am avut un mic simptom de răceală, dar n-a fost ceva grav și plus de asta a trecut aproximativ 2 luni sau merg spre 2 luni când am fost acolo, deci situația n-am avut absolut nimic. Și sfatul meu este pentru cei care urmăresc acest vlog, încercați totuși să nu ieșiți afară din casă, întrucât situația e de așa natură, vedeți și voi, a ieșit armata, strada, a ieșit poliția. La fel, nu vă panicați, luați-vă acea adeverință în care vă menționați de ce ați ieșit în stradă, de ce faceți chestia asta pentru activitate fizică, nu ieșiți în grupuri, ieșiți la magazin, cumpărați-vă strict un necesar de alimente, nu vă duceți și dați buzna și cumpărați boxe și chestii de genul cum s-a făcut mai devreme. Încercați să fiți pe cât posibil precauți și totul va fi bine. Eu voi fi la fel de precaut, voi face episoade de YouTube, dacă aveți idei, tutoriale, chestii, aveți nevoie de ceva, vă rog să-mi dați un comentariu pe Instagram, Facebook, Neagu Denis Foto și eu voi fi deschis și vă voi ajuta cu ce pot. Și până una alta, nu uitați să dați un subscribe, un like și un share, m-ar ajuta foarte mult și revin cu mai multe episoade. Mersi că ați vizionat acest episod. Numai bine, sănătate!